Aici avem un modul simplu care la o simplă apăsare de buton reține comanda între 5 secunde și 30 de secunde. Alimentarea la 12V plus minus, comanda, switch și reținerea. Aici este normal deschis, normal închis și reglaj pentru sensibilitate. Îl alimentăm la 12V. Și intrăm comanda. Bun, a închis, a deschis. Reglăm. Îi dăm un pic mai mult. Dăm comanda din nou. Închis. A deschis. Bun, asta a fost tot.